Există cărți de dimensiuni reduse care reușesc să spună mai multe despre natura umană decât romane de sute de pagini. Șoareci și oameni de John Steinbeck este una dintre ele. Publicată în 1937, cartea a devenit una dintre operele reprezentative ale literaturii americane și continuă să impresioneze prin povestea profund umană a doi oameni care încearcă să-și găsească loc într-o lume dificilă. În centrul romanului se află George Milton și Lennie Smarl, doi muncitori agricoli itineranți, uniți de o prietenie neobișnuită puternică. Într-o societate marcată de sărăcie și nesiguranță, cei doi păstrează un vis aparent simplu, să strângă suficienți bani pentru a cumpăra o mică fermă și a deveni în sfârșit stăpânii propriului destin. Dar lumea imaginată de ei se dovedește mult mai greu de atins decât se spera. Acțiunea din Șoareci și oameni se desfășoară în California, anilor 1930, pe fundalul marii crize economice și vă aduceți aminte din perioada interbelică. Este o perioadă în care numeroși oameni își pierduseră locurile de muncă și proprietățile și erau obligați să călătorească dintr-un loc în altul pentru a-și găsi de lucru. Steinbeck cunoștea foarte bine această lume, iar experiențele muncitorilor sezonieri reprezintă o parte importantă a universului său literar. George și Lennie fac parte din această categorie, muncesc din greu, nu au o locuință stabilă și depind permanent de următoarea slujbă. În mijlocul nesiguranței există însă ceva ce îi diferențiază pe mulți dintre oamenii pe care îi întâlnesc, sau unul pe celălalt. Dar mai multe pe blogul Casa de Cărți, link în primul comentariu. Am revenit cu lucrurile astea și vom continua de acum încolo. Pe toate conturile noastre de social media, știți, TikTok, Facebook, Instagram și aici. Și YouTube.